Acum 36 de ani, încă pe la orele 11, eram liberi. Spun asta pentru că în perioada 16-22 decembrie 1989, la Timișoara întâi și apoi la București, românii au fost liberi pentru o scurtă perioadă de timp. La București, începând cu dimineața zilei de 22 decembrie, deci exact acum 36 de ani, oamenii s-au eliberat de regimul Ceaușescu. Dar Revoluția plătită cu sânge a fost rapid confiscată de către o clică, o gașcă neocomunistă în frunte cu Ion Iliescu, Gelu Voican Voiculescu, Petre Roman, militarul, Nicolae Militaru, care, așa cum știm, a săvârșit atâtea crime în acea perioadă, Silviu Brucan și toți ceilalți. Aceștia au confiscat Revoluția și au transformat-o într-o lovitură de stat. Asta este părerea multor istorici și este și părerea mea. Din păcate, această revoluție transformată într-o lovitură de stat ne-a afectat mult timp apoi. Au urmat multe proteste în stradă, a urmat Piața Universității în 1990, care a culminat cu prima mineriadă. După aia a urmat Târgu Mureș, o a doua mineriadă, atunci când a fost dat jos Petre Roman. Deci, democrația românească a fost plătită cu foarte multe sacrificii și foarte mult sânge. Din păcate, nici în ziua de astăzi nu putem să spunem că suntem 100% eliberați de acești neocomuniști, acești nomenclaturiști, acești securiști, care între timp și-au pus în frunte oamenilor și odraslele lor, o parte dintre ei. Vedem ce se întâmplă în sistemul de justiție din România, acolo unde o gașcă care are rădăcini în acea perioadă neocomunistă, o gașcă totalitaristă face legea. Da? Nu mai vorbim că suntem comuniști, nu suntem comuniști, suntem economie de piață, România suntem țară membră Uniunea Europeană și membra a NATO, dar avem apucături în unele momente de stat de tip totalitar. Și ați văzut ce se întâmplă la CSM. Am văzut și ieșirea lui Nicușor Dan de ieri, nu o să o critic, dar o să spun un singur lucru. Mi se pare lipsită de conținut, pentru că dacă voia să declanșeze un referendum, nu poate să-l declanșeze pe meserii, pe bresle, pe categorii sociale, el trebuie declanșat în întregime, adică tot poporul român trebuie să participe la un astfel de referendum și aș fi pus mai multe întrebări, nu doar referitoare la CSM, aș fi pus întrebări și referitoare la CCR. Ar trebui reformată întreaga Constituție, schimbată și modernizată, pentru că Constituția lăsată de Iorgovan, de Antonie Iorgovan, de fesenistul, PDS-ristul, PSD-istul, cum spuneți cum doriți, Antonie Iorgovan, nu mai face față și nu mai este în pas cu timpurile pe care le trăim. Așadar, gândul meu astăzi merge către eroii Revoluției de la Timișoara, de la Sibiu, de la București, cu mențiunea că și acest dram de libertate pe care îl avem, sau, mă rog, avem un pic mai multă libertate, într-adevăr alterată de ceea ce v-am spus, este datorată sacrificiului acestor eroi. Și în ziua de astăzi, pe 22 decembrie 2025, la 36 de ani de la Revoluția Română, confiscată, așa cum v-am spus, trebuie să ne scoatem cu toții pălăriile în fața acestor eroi ai neamului
și să păstrăm un moment de reculegere pentru toate aceste sacrificii, pentru toți acești oameni care au fost uciși, atât la Revoluție cât și la mineriade. Glorie eternă eroilor Revoluției Române. Acum trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Avem niște subiecte destul de interesante, pentru că nu-i așa, iată, rușii mai pierd două avioane de vânătoare, un Su-30 și un Su-27, care au fost lovite în Lipetsk, pe aerodromul din Lipetsk, Rusia. Cei de la Deep State, analiștii Deep State, spun că rușii au intrat în Graborskoye din cauza irresponsabilității forțelor ucrainene care apărau granița cu Ucraina. Dronele navale ucrainene au atras atenția Pentagonului după atacurile reușite asupra navelor rusești. Un articol foarte interesant în care vedem de ce Statele Unite ale Americii sunt foarte, foarte interesate de aceste drone, această tehnologie de ultimă oră ucraineană. Statele Unite au reținut al treilea petrolier care se îndrepta spre Venezuela, după ce ieri, pe 21 decembrie, reținuseră al doilea astfel de petrolier. Statele Unite ale Americii încearcă o blocadă în acest moment care va avea, probabil ca rezultat, prăbușirea dictaturii Maduro în Venezuela. Nu știu dacă este un lucru bun sau rău pentru Europa, știu doar că dictatura Maduro este una dintre cele mai feroce din America Latină și că, sincer, nu le plâng de milă celor din Venezuela. Senatorul american Graham spune că sistemele Tomahawk ar trebui să meargă în Ucraina dacă Putin respinge acordul de pace. Iată o veste bună. Cei de la Serviciul Militar de Informații ucrainean GUR spun că avioanele de vânătoare Su-30 și Su-27 au fost lovite în Lipetsk, Rusia. În noaptea de 20 spre 21 decembrie, un incendiu la un aerodrom militar rusesc din apropierea orașului Lipetsk a avariat două avioane de vânătoare inamice scumpe, un Su-30 și un Su-27. În urma operațiunii serviciilor secrete militare ucrainene, efectuate direct de către un reprezentant al mișcării de rezistență din Federația Rusă, deci un act de sabotaj, ambele aeronave militare ale rușilor au fost scoase din uz. Hai să vedem și despre ce este vorba. Ne se arată pe hartă locația exactă, locația GPS, unde aceste avioane se găseau pe aerodromul rusesc din Lipetsk. Da? Și este prezentat avionul cu numărul 12 și cel cu numărul 82, deci au fost și acestea identificate. Vedem iată, un incendiu la unul dintre aceste avioane. Da? Se vede foarte bine cum arde. Deci este un act de sabotaj ucrainean aflat pe teritoriul Rusiei. Vedem și cum arde cel de-al doilea. Trebuie menționat că aceste două avioane de vânătoare rusești sunt foarte, foarte scumpe. Valorează aproximativ 100 de milioane de dolari. Da? Ce mai menționăm, dincolo de faptul că aceste avioane au fost folosite în război genocidar împotriva Ucrainei, planificarea operațiunii speciale de pe aerodromul de lângă Lipetsk a durat 2 săptămâni. Su-27 și Su-30, cu numerele de pe coadă, tail numbers, 12 și 82,
au fost distruse datorită pregătirii atente, calmului și profesionalismului. Dar iată, una caldă, una rece, același calm și profesionalism nu este tot timpul în armata ucraineană. Cei care cred că lucrurile sunt așa, fie că ucrainenii sunt doar eroi și nu au cost de topor în rândurile armatei, se înșală, pentru că iată avem un nou exemplu de irresponsabilitate. Rușii au intrat în Graborskoe din cauza irresponsabilității forțelor ucrainene care apărau granița. Îi vedem aici, în această imagine, pe acești așa ziși militari ucraineni care au ajuns să cânte la un moment dat și imnul rusesc, fiind reținuți de către forțele de apărare, forțele de invazie, mai bine zis, rusești, că Graborskoe este o localitate din regiunea Sumy, este o localitate ucraineană. Deci cei de la Deep State relatează că un grup de luptători ucraineni care dețineau o zonă de frontieră în satul Graborskoe, regiunea Sumy, și-au îndeplinit atribuțiile cu neglijență, ceea ce a dus la intrarea forțelor rusești în zonă. Se poate raporta o străpungere în zona de frontieră cu o preponderență a forțelor rusești, dar dacă ne uităm la modul în care era ocupată zona de frontieră din Graborskoe, atunci preponderența, în ghilimele, preponderența forțelor rusești este un concept larg aici. Grupul care arată ca personal înarmat, care deține poziția acolo, era complet irresponsabil în îndeplinirea sarcinilor sale, iar cel mai ciudat lucru este că nimeni nu a verificat sau controlat acest lucru. Deep State a relatat de asemenea că rușii au publicat imagini cu aceste evenimente în care inamicul, adică rușii, au profitat de ocazie pentru a răpi oameni și a-i lua captivi. În special pe rețelele de socializare circulă videoclipuri cu drone inamice, unde oamenii încearcă inițial să riposteze asupra acestor drone, dar apoi neglijează siguranța și se dedau la petreceri, la festin, ignorând dronele rusești. Mai târziu, filmările îi arată pe bărbații capturați de către ocupanți. Aceștia sunt forțați să cânte imnul național rusesc și să felicite ocupanții cu ocazia anului nou. În prezent, satul Graborskoe se află în zona gri. Dronele navale ucrainene au atras atenția Pentagonului după atacurile reușite asupra navelor rusești. Ieri v-am prezentat un material la care era prea lung și am decis să-l fac în două episoade, ca să spun așa, să-l împart în două. Este vorba despre cum au pierdut rușii supremația navală în Marea Neagră și motivele le găsiți în materialul de ieri. Nu s-a înghesuit foarte multă lume să vadă acel material, pentru că este realizat parțial cu tehnologie artificială. Așa că, dar eu am căutat informații, nu intru în detalii, doar continuăm cu acest mesaj. Recent, o delegație americană a sosit în Ucraina pentru a se familiariza cu cele mai recente evoluții în domeniul sistemelor fără pilot. Potrivit Ministerului Apărării din Ucraina, reprezentanții Marinei SUA și ai Pentagonului au efectuat primele teste oficiale ale dronelor navale ucrainene, care sunt deja folosite în luptă. Partea americană a efectuat 2 vizite pentru a studia capacitățile tehnice ale mai multor platforme și a avut întâlniri cu producătorii ucraineni. Experții ucraineni au prezentat soluții care au fost deja utilizate în misiuni speciale și operațiuni de luptă împotriva forțelor rusești. Ucraina are mai multe variante de drone navale, dintre care cele mai faimoase sunt Magura V5, Mamai și Sea Baby, mai ales Sea Baby, pentru că le-ați văzut operând cu succes împotriva flotei rusești și împotriva obiectivelor a podului Kerch și a altor obiective din Marea Neagră, inclusiv în port, au ajuns până în portul Novorossiysk, unde au lovit submarinul, au lovit înainte petroliere, au lovit rafinării, au lovit terminale de petrol. Dronele navale Măgura V5 și Măgura V7
Vedeți în această imagine aceste două modele, Magura V5 și Magura V7. În ultimele luni, forțele ucrainene au efectuat cu succes o serie de atacuri navale cu drone împotriva infrastructurii portoare rusești și a petrolierelor din așa numita flotă din umbră. Cel mai recent atac cunoscut a avut loc recent, pe 10 decembrie, când dronele navale Sea Baby au lovit al treilea petrolier al flotei rusești din umbră din Marea Neagră. Statele Unite au reținut al treilea petrolier care se îndrepta către Venezuela. Da? O știre foarte interesantă. Bloomberg, relatând această știre, și a faptului că nava se numește Bella 1, care navighează sub pavilion panamez. Conform raportului, dacă Venezuela își pierde capacitatea de a exporta petrol, instalațiile de depozitare s-ar umple rapid cu rezerve nevândute, obligând compania de stat Petroleos de Venezuela S.A. să închidă sondele de petrol, spun experții din industrie. Recenta reținerea petrolierului Centuries a provocat o reacție vehementă în industria petrolieră, în special pentru că încărcătura aparținea unei companii chineze. Deși nava în sine nu se afla pe listele de sancțiuni ale SUA, aceasta transporta petrolul acestei companii Petroleos de Venezuela, care este supus sancțiunilor americane. Vicepreședintele Venezuelei și ministrul petrolului Delcy Rodriguez a condamnat furtul și deturnarea petrolierului Centuries, numind acțiunile SUA un act grav de piraterie. Experții spun că țara s-ar putea confrunta cu provocări serioase în acest sector din cauza opririi exporturilor. Petroleum de Venezuela își umple rezervoarele și navele de coastă, care sunt de obicei folosite pentru scurte călătorii interne. Mai sunt doar câteva zile până când se va opri producția, a declarat Ivana Romero, consilier pe problemele petrolului al liderei opoziției venezuelene Maria Corina Machado. Romero, un veteran al industriei petroliere din Venezuela, care locuiește acum în Houston, a declarat că o prăbușire iminentă a producției ar putea declanșa tulburări pe fondul unei scăderi bruște a monedei naționale și a înrăutățirii accesului la alimente. O escaladare suplimentară ar putea reduce și mai mult exporturile țării și ar putea afecta negativ producția, inclusiv prin limitarea aprovizionării cu solvenți necesari pentru transportul țițeiului venezuelan. În același timp, oficialii americani au declarat că nu se așteaptă ca evoluțiile să aibă un impact semnificativ asupra prețurilor globale ale petrolului. Iată o știre interesantă, pentru că senatorul american Graham spune că sistemele Tomahawk ar trebui să meargă în Ucraina dacă Putin respinge acordul de pace. Este vorba despre acest senator american care a declarat ieri, 21 decembrie, că Washingtonul ar trebui să intensifice dramatic presiunea asupra Moscovei, inclusiv furnizarea de rachete de croazieră Tomahawk Ucrainei, dacă Putin refuză să accepte o soluție de negociere. Dacă Putin spune nu de data aceasta, iată ce sper că va face președintele Trump: va semna proiectul meu de lege, care are 85 de co-semnatari, co-sponsori, și va impune tarife pentru țări precum China, care cumpără petrol rusesc ieftin, va face din Rusia un stat sponsor al terorismului pentru răpirea a 20.000 de copii ucraineni și, cel mai important, va confisca navele care transportă petrol rusesc sancționat, așa cum faceți în Venezuela, a declarat Graham la emisiunea Meet the Press de la NBC. Dacă Putin spune nu, trebuie să schimbăm dramatic jocul, inclusiv să dăm rachete Tomahawk Ucrainei pentru a lovi fabricile de drone și rachete care există în Rusia. Aș da totul dacă Putin spune nu, a adăugat acesta. Graham a susținut că eforturile diplomatice actuale
riscă să permită Moscovei să obțină noi progrese sub acoperirea negocierilor. Continuăm să interacționăm cu Rusia, iar Putin respinge toate eforturile noastre, a spus acesta adăugând că Putin va continua să ia Donbassul cu forța până când vom crește presiunea. Comentariile sale vin în contextul în care oficialii ucraineni și americani au încheiat o nouă rundă de discuții ieri în Florida, pe 21 decembrie, ca parte a eforturilor Washingtonului de a furniza un cadru de pace. Întâlnirea a urmat negocierilor ucraineano-americane din 19 decembrie și discuțiilor americano-ruse din 20 decembrie de la Miami, o altă sesiune americano-rusă fiind programată tot pe 21 decembrie. Vă las link în comentarii cu întregul articol. Mai menționez doar faptul că rușii au, prin acel sopârlan imobiliar, prin acel Steve Witkoff, un as în mânecă. Recent s-a descoperit că acest Steve Witkoff este cu origini rusești. Are străbunici ruși. Așadar, n-ar fi de mirare ca acest Steve Witkoff să fi fost și el racolat de către FSB. Cine știe câți bani a luat, cât i s-a promis. Eu sper ca lucrurile în Statele Unite ale Americii să se rezolve într-un fel sau altul, pentru că în momentul de față administrația Trump face clar jocurile Moscovei. Trecem la ziua 1389 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1120 de militari, 3 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 10 sisteme de artilerie, și încă nu apar cele 2 avioane pierdute de către ruși, dar cu siguranță vor apărea în curând. Ucrainenii au reușit de asemenea să doboare 109 drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile celor de la Deep State să vedem dacă au existat modificări. Vedem că în regiunea Kherson n-au existat modificări ale fronturilor. În regiunea Zaporojie, de asemenea, frontul este stabil. Dacă mergem mai la nord, și aici mă refer înspre Kramatorsk, vedem că rușii au reușit un avans destul de mic, de aproximativ 1 kilometru jumătate pătrați la Orinovo-Vasilivka, da, în această regiune, și au reușit mai multe capturări de teritorii, mai multe localități, le vedeți în această zonă. Eu estimez undeva la 10 km pătrați înspre Slaviansk, așa cum se observă, aici este Slavianskul. Dăm un ochi și pe Mârnograd, Pokrovsk-Mârnograd, vedem în continuare că zona gri a rămas aproximativ la fel, cu un mic avans rusesc înspre Novoeconomice. Observăm acest avans de aproximativ 1 km pătrat. Și, bineînțeles, din data de 18 până în 21 vedem că Mârnogradul a căzut într-o zonă gri. Adică în momentul de față este disputat de către forțele ruse și cele ucrainene. Kupiansk în continuare rămâne neschimbat. Din păcate observăm că aceste pete mici rusești continuă să apară pe hărțile celor de la Deep State. Ia să vedem dacă rușii au avansat așa cum ni s-a prezentat în hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Vedem că în această regiune Harkivului nu apar modificări, da? Așa, pe hărțile celor de la Deep State, dar probabil aceste modificări apar, deja vedem aici în această zonă, pe hărțile, da, celor de la Deep State. Dăm un ochi și pe analiza campaniei ofensive rusești la data de 21 decembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului.
Forțele ruse desfășoară o nouă campanie de război cognitiv prin atacuri transfrontaliere limitate pe o parte mare a frontului nordic, anterior inactivă din regiunile Sumă și Kharkiv. Aceste două atacuri transfrontaliere au probabil scopul de a avansa campania de război cognitiv a Kremlinului pentru a convinge Occidentul că liniile frontului din Ucraina se prăbușesc, astfel încât Ucraina să cedeze tuturor cerințelor Rusiei. Și vedem despre ce este vorba. Este vorba despre incursiunile rusești la Sumă și la Kharkiv pentru a susține, așa cum spun cei de la institut, războiul informațional al Rusiei la data de 20 și 21 decembrie. Vedem aceste hărți. Forțele ruse nu au stabilit condiții pentru a începe o nouă ofensivă peste frontiera internațională din nordul Ucrainei. Așadar, este un foc de paie. Forțele rusești nu au pregătit câmpul de luptă din nordul regiunii Sumy sau Kharkiv pentru o ofensivă terestră majoră prin atacuri de la distanță medie împotriva logisticii ucrainene. Tacticile rusești din asaltul de la Stonățcăi, Kozaciok, nu sunt în concordanță cu tacticile de asalt rusești din teatrul operațiunilor și sugerează că atacul a fost conceput pentru a fi văzut. Deci un atac de imagine. Forțele rusești au deportat cu forța aproximativ 50 de civili din regiunea Sumă, încălcând dreptul internațional. Rușii au preluat probabil controlul asupra orașului Siversk, un oraș cu o populație antebelică de mai puțin de 11.000 de locuitori după 41 de luni de lupte, așadar și cu pierderi foarte, foarte mari. Vedem această hartă cu Siversku, care de la data de 2 iulie 2022 până la data de 21 decembrie 2025 a fost în cele din urmă capturat de către ruși. Delegațiile americane au continuat întâlnirile separate cu delegațiile ucrainene și ruse la Miami pe 21 decembrie, în timp ce Kremlinul continuă să respingă compromisurile pentru a pune capăt războiului. Forțele ucrainene au avansat recent în zona de frontieră a regiunii Belgorod și în apropierea Pokrovskului, iar cele rusești au avansat în direcția Sloviansk-Lăman și în zonele de frontieră a regiunilor Sumă-Kharkiv, precum și în apropierea Borova și Siversk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Borova-Lăman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka-Drujivka, Pokrovsk și Mârnograd, Novopavlivka și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!